Salut, sunt The Tiger și astăzi o să ne jucăm hide and seek în realitate și noi suntem alături de The Husky Dog. Salut. Deci, o să trebuiască să ascundem acest papuc frumos și The Husky Dog o să înceapă primul. Okay. O să dau pe pauză până când revenim. Deci așa, acum haideți să căutăm papucul. Și tu camera în jos. Ține și tu în sus. Da, haideți să căutăm papucul. Cred că e, nu știu unde ar putea. Uai, e foarte bună ascunzătoarea. Nu cred că se deci de Husky Dog are și o presimțire că e cea mai bună ascunzătoare ever. Păi mă, să-l vezi tu vreodată. Da. Eu cred că o să fie aici. Da, așa am eu o presimțire. Deci cam de parte de papuc, dar în fine. Mulțumesc pentru indiciu. Poate ne vedeți umbra, da? Ce contează? Cred că e aici. Da, că să fie sub aia. Dar avea acum. Păi da, dar n-am pus să bag sub aia. Adevărat, dar ce să zic? Nu speria că ți da, deci vecinul are un câine și ne-a cam speriat rău de tot. Și cred că pe aici pe undeva ar trebui să fie, că aici este o scuzătoare destul de bună. O să-l vezi? Dacă voi îl vedeți, îmi scrieți-mi. Da. Scrieți în comentarii. Nu l-ai văzut. Deci acolo trebuia să fie, nu? Aba nu. Dar zic doar așa, știi, ca să nu-ți dau indici sau ceva. Poate oamenii l-au văzut, dar tu nu l-ai văzut, cine știe. Mulțumesc atunci, că o să mergem să căutăm iarăși înapoi. Nu, poate l-au văzut pe undeva, nu neapărat acolo, mă refeream, știi? Bine. Atunci, l-am găsit. Era aici, fraților, deci în gaura asta, de aici. Scrieți în descriere dacă l-ați văzut. Deci dacă l-ați văzut înaintea lui The Husky Dog, atunci scrieți în comentarii. Nu, înaintea ta. Adică înaintea mea. Că normal că l-am văzut. Acum du-te și stai acolo. Ok. O să revin până când o să când o să-l ascundem. Deci, așa, fraților. Acum o să căutăm un loc ascunzător, adică foarte... Așa, bun. Sper să nu-l găsească de The Husky Dog. Îl băgăm aici. Și acum o să mergem la el. Deci a revenit acum The Husky Dog o să filmeze și o să arate cam ce lucruri găsește el. E ceva acolo? Normal că nu-mi cușcă. Nu-mi cușcă. Mai peste sau cine știe. Ia să caut aici. De ce nu-l văd? L-a ascuns cumva la spate. Ia. E să pur că ții ceva. Păi... Da, ești cam aproape de el. Nu știu. Să cred să... Dacă-l văd. Deci, oamenii au văzut unde l-am ascuns, deci... Probabil că da. Păi normal că da, pentru că am filmat eu unde să-l ascund. Deci ai filmat? Da. Ok. Fă că voi ceva. Nu știu, caut. Cine știe, aici avem voie? N-avem voie. Ok. Acolo nu. Dacă tu treci prin... L-am văzut! A fost o ascunzătoare foarte pisoară. Acum The Husky Dog o să caut să-l ascundă și filmez și eu când îl ascund sau nu. Ții tu camera. Țin eu camera. Deci acum The Husky Dog a terminat de ascuns și noi acum o să căutăm acest frumos papuc care frumos de tot. Adică e murdar de tot. Da. Adevărat. E murdar. Uai, de data asta nu știu dacă o să-l găsești. Deci vă las să vă uitați. Nu s-a cam focalizat așa de bine, dar... Acum... Um,
Cred că ar fi pe undeva pe aici. Nu știu. Că zic doar așa, că... Nu știu dacă zici bine sau nu. Deci chiar e ciudat, rău, adică... Ce zici, e ciudat? Că... Na. N-ai că am dat niciun indiciu în acest... În acest... Această tură. Păi mirobolant. Fi. Mirobolant. Că eu data trecută ți-am dat. Adică... Nu, aici cred că nu e. Probabil aici ar putea fi. Undeva. Deci așa e bine ascuns. N-am găsit cam niciodată așa de repede cât o găsit el pe ale mele. Deci trebuie să-l ascund și eu așa de bine. Când o să fie tura mea. Nu e tot acolo. Ce păvur! Dar de prima dată a fost cam bună ascunzătoarea. Da, dar așa mă trebuie să fie bună. Dacă nu o văd. Eu știu ascunzători bune și de astăzi. Probabil e aici, între pietre. Uitați-o, și o pârlă. Unde? Acolo. Acolo era între pietre. Da, deci cred că aici nu este. E în cușcă. Să știți că eu cred că e în cușcă. Bă, cine a făcut-o? Am zis, toată pe aia. Deci, da. Poate o să fie ultima tură, dar poate o să mai ascund și încă o dată și după aia mai filmăm alt episod după acesta. Dacă lăsați și voi acolo un butonaj de like, un like, o găsire pe papucul acela. Un like, o găsire papucului. Găsirea papucului. Like egal cu găsirea papucului. Da. Deci, fraților, dacă ați văzut, scrieți-mi în comentarii. Probabil că ei l-au văzut că... Na. Se vede mai ușor. Trebuie să... Na. Da. Dacă poți să dea... Poți să și oprească să se uită prin preajmă, da. Na. Păi chiar că și eu pot. Te-ai întors în locul ăsta de două ori. Păi știu că trebuie să mă mai uit așa mai bine. Și eu nu-l țin la mine. Deci... Da. Unde... Ui. Cred că ne-am întors. L-ai bătut? No. Mai... Te l-ai bătut. Bine. Deci, dacă îl găsesc acum, ar fi atât de șmecher. Dar nu cred că am șanse. Ne uităm pe aici, frumos, așa. Nu știu, ai sau n-ai? Nu prea că am șanse de a găsi acel papuc. Nu știu dacă te dai bătut. Asta știu că ai zis nu știu de câte ori. La început acolo voia să-l ascund. Da, fraților, cred că după tintura asta o să închid, fraților.